Dice. Ecco qua, mettiamo, să punem un cântecel frumos și să menționez o zi frumoasă, cu atâta fericire, departe de casă, de țară, de copii, de nepoți, dar sunt fericită. Poate este pentru prima dată să simt fericire după trecut, după necazuri, după viață, după toate alea trecute. Și acum, bucuroasă, în fața minunaților mei prieteni, care îmi sunt stați mereu alături, cu atâta dragoste din inimă, devotați, mi-a dat putere, speranță, să înving, să înfrunt singurătatea, departe de toți, bine legată în muncă, cu trudă, cu interes. Vreau să vă mulțumesc. Vreau să vă spun că sunteți mereu în inima mea copilași, iubire, dragoste, tot ce vă doriți. Și acum, în mod special, vreau să voglio din con tanto affetto di ringraziare a miei stupendi amiche italiani che mi sono state ogni giorno un po' vicino, che posso dire auguro un monte di bene a tutti come per me lo stesso. Se anche di sono contenta e felice in posto di lavoro e mi trovo benissimo. Iuhu!